Noi suntem Team România și ne bucurăm să ne reprezentăm țara anul acesta competițional. Suntem nerăbdători să întâlnim elevi și studenți care împart aceeași pasiune cu noi. Dorim să vedem modul în care robotica influențează și îmbunătățește stilul de viață al oamenilor din toate colțurile lumii. Cooperarea stă la baza echipei noastre. Întotdeauna încercăm să ne ajutăm reciproc, să ne împărtășim ideile și să avem o privire de ansamblu asupra ceea ce avem de făcut. Sperăm ca în competiția First Global Challenge să împărtășim experiența noi cu restul echipelor, să ne creștem nivelul cunoștințelor actuale și să aflăm cât mai multe unii despre ceilalți. Tema de anul acesta, Carbon Capture, este importantă deoarece efectele drastice ale emisiilor de carbon devin din ce în ce mai observabile. Este vital ca diferite comunități să-și unească forțele pentru a diminua această problemă, atât în plan local cât și internațional. Cu toate că se fac eforturi în direcția folosirii metodelor verzi de generare a curentului electric, acestea nu sunt suficiente pentru a redresa efectele produse de emisiile de carbon. Este nevoie de la țară, de la om la om, să conștientizăm gravitatea situației actuale și să realizăm că e nevoie să luăm măsuri pentru a combate acest fenomen, împreună.